Primăria Drobeta Turnu Severin amenajează puncte de prim ajutor unde cetățenii vor putea avea parte de îngrijiri medicale și apă rece în cazul în care vor fi afectați de caniculă. În urma prognozării unor zile caniculare, primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, alături de autoritățile locale, oferă sprijin cetățenilor prin amenajarea a 11 puncte de prim ajutor. Primăria municipiului Drobeta Turnu Severin în fiecare an este alături de cetățeni. Chiar dacă în anii trecuți nu am avut evenimente neplăcute, suntem pregătiți și în cazul în care va fi codul portocaliu și asistentele medicale vor fi alături de cetățeni în toate punctele aglomerate din Drobeta Turnu Severin. Aceste puncte de prim ajutor vor fi amplasate strategic în municipiul Drobeta Turnu Severin. Astfel, corturile vor fi amenajate în cele mai populate zone ale orașului. Am luat decizia de a reactiva cele 11 puncte de prim ajutor de pe raza municipiului. Acestea sunt situate aici unde ne aflăm, la Direcția de Asistență Socială, la Direcția de Taxe și Impozite pe Bulevardul Carol, la sediul primăriei, în Piața Crihala, tronsonul 1 și tronsonul 2, la Târg Veterani, la Autogara Drobeta, la Piața Mircea, Piața Crișan și două puncte la Ștrandul Schela, poarta 1 și poarta 2. Sunt cele 11 puncte care ființează de câțiva ani de zile pe raza municipiului. Noi doar le-am reactivat, sunt dotate cu aparate răcitor, cu pahare de unică folosință. Dacă se impune și situația o va impune temperaturile, vom apela și din cadrul asistenței sociale cu asistență medicală la cele 11 puncte. Aceste amplasamente vor fi dotate corespunzător nevoilor cetățenilor și vor rămâne instalate până ce perioada caniculară va fi depășită. Acestea vor fi amplasate pentru o perioadă de cel puțin 3 zile, în cazul în care dacă această avertizare meteorologică se va prelungi și noi vom prelungi dotarea punctului de lucru cu apă. Ajutorul oferit cetățenilor constă în servicii de hidratare și medicale de bază, precum oferirea de apă, consultații medicale primare și asigurarea unor intervenții complexe în situații de criză prin intermediul colaboratorilor specializați. În cadrul acestor puncte, cetățenii vor fi îndrumați și informați în funcție de caz.